Viitorul constă în acțiune. Și în business și în ziua ta de zi cu zi este vorba de acțiune. Bine ați venit la un nou episod al podcastului Antreprenori în Dialog. Astăzi, un membru Biz Club București și un om pe nume Cezar Nicu, cu un nou proiect în piață, singur pe piață pe domeniul în care s-a lansat. Și astăzi vom afla ce provocări are și cum le rezolvă. Îți mulțumesc, Cezar, că ai venit. Îți mulțumesc pentru că ai acceptat invitația. Mulțumesc că m-ați găzduit. Îmi plac provocările. De asta a fost primul motiv pe care... Perfect. Atunci, ca să intrăm direct în pâine, IQ Stom. Ce ți-a venit? Nu stăteai bine? Nu te simțeai bine? Povestește puțin. De unde ideea? De ce în direcția asta? Pentru că drumul care ți l-ai ales nu e unul ușor. Așa este. IQ Stom a plecat de la o luptă interioară pe care o aveam cu mine și întâmplările care au avut loc în viață și în procesul meu. Îmi place să ofer soluții, să ajut oamenii și IQ Stom, după o experiență dintr-o altă companie, CEZ Medical, pe care o dețin, care activează pe partea de stomatologie și distribuiam implanturi os-membrană pentru o parte din medicii stomatologi, mai exact pentru chirurgi. Am văzut provocările care sunt acolo. Provocările antreprenorului de acolo. Sunt pasionat de business și de aici a plecat IQ Stom, care este împărțit în IQ și Stom. Adică îmi doresc să fie IQ din stomatologie. Și într-adevăr este un proiect destul de mic care începe să prindă contur și avem un drum lung, dar provocator. Super. Povestește puțin despre serviciile care le oferi tu și cum ajuți clinicile să se dezvolte sau de fapt tu le dezvolți. Povestește-ne puțin. Eu sunt un medic stomatolog. Da? Nu, indicat e să nu vii la mine să-ți confundite, dar presupun că sunt un medic stomatolog, am niște bani și vreau să deschid o clinică. Te-am contactat pe tine, spune ce mi oferi și cum îmi oferi. Ok, mai exact. IQ Stom este ca să înțelegi că nu ne adresăm doar celor care vor să deschidă, chiar și cei care dețin clinici. Ok, ajut și pe ei să crească sau să organizeze, cumva să se organizeze mai eficient. Teoretic, noi suntem de la 0 la 100. Bine, 100 asta nu se termină niciodată, dar putem să spunem până la 80%. Conceptul pe care vreau să-l dezvolt cu IQ Stom este că te ajut să-ți găsești locația, te ajut să te construiesc, arhitectură, design interior, tot ce ai tu nevoie, da, ca să funcționeze clinica. Aparatură, instalarea PA, proiectare, absolut orice, recrutare de personal, branding, website, marketing, online, offline și consultanța de care ai nevoie pe termen lung, pentru că nu se termină odată ce deschizi clinica, e altă provocare. Asta vreau să te întreb. O oferiți până în momentul deschiderii sau și după oferim deschidere? Și consultanța business-ului pe care tu vrei să-l duci mai departe. Și atunci poți să iei tot pachetul, să venim către tine și se întâmplă asta, da? Chiar și aici în Constanța avem câteva proiecte de viitor care se doresc să lanseze. Și poți să iei bucăți din drumul acesta de la 0 la 100, cum îi spun eu. Ai nevoie de branding, ok, te ajutăm pe partea de branding. Ai nevoie de website, te ajutăm pe website. Ai nevoie de digitalizare. Orice ai tu nevoie de aici, putem să-ți dăm și bucăți din acest lucru. Fiind un proiect nou și probabil un concept care nu știu dacă mai există pe piață. Nu, mai sunt câțiva oameni pe piață și au definiția de clinică la cheie, dar de fapt se oferă doar aparatura și teoretic îți dau ca și casa la cheie. Pentru mine, de asta am pus și în fața afacerea ta, clinică la cheie. De a se defini foarte bine exact ca o afacere la cheie.
Ok, aici intervine rezistența la schimbare a oamenilor. Pentru că vii cu ceva nou către un medic care el a zis să-mi deschid clinică, mă duc, închiriez în spațiu, iau 2 scaune și asta a fost. Așa? Și tu trebuie să-l convingi. Care este, cum să zic eu, rezistența? Care sunt punctele unde simți că trebuie să muncești mai mult nu neapărat a convinge, să-l faci să înțeleagă că are nevoie totuși de cineva care este specializat, cum el e specializat să scoate dinți sau să facă Profesia, da. Da? Tu ești specializat acolo. Cum îl convingi să facă asta? Eu cunosc foarte multe cazuri în care... Da, totul pleacă din spate și până să ajung aici este o altă muncă etapizată, adică ceva care te duce la altceva, care ceva te duce la altceva și tot la fel. O piramidă care se va termina la un moment dat, dar o iei de la capăt și începi să șlefuiești. Provocarea pe care am văzut în partea de antreprenoriat. Pentru că medicina, nu neapărat stomatologia, nu găsești partea antreprenorială. Pentru că la bază este o meserie. Da? Deci partea de medic, stomatolog, cardiolog, nu contează, putem să vorbim la modul general. Este o meserie. Meseria s-a dezvoltat și așa a fost evoluția. Ai avut nevoie de ajutor, ai luat-o asistent. N-ai mai putut pentru că a crescut business-ul, da? Și evoluția, și piața, și timpurile. Ai mai avut nevoie de o persoană. A apărut persoana de recepție, front desk-ul. Și tot așa ai început să te multiplici doar din prisma meseriei tale pe care o practici. Dar totul s-a întâmplat inconștient, involuntar, fără a ști... Într-o durere. Da, sunt, dacă ai zis că ești medic, colegi de-ai tăi care s-au trezit cu, nu știu, o clinică, 6 scaune, 8 scaune și au spus, eu nu mi-am dorit asta. Eu chiar nu mi-am dorit. Pentru că, ce se întâmplă? Stai pe scaun, muncești, nimeni nu știe că medicul stomatolog muncește 16 ore, este cel mai muncit medic din tot domeniul medical din punctul meu de vedere. Atunci nu ai timp nici să înveți, da? De construcție, nu zicem că mergem în business, dar vrei să deschizi o locație nouă. Și ai foarte multe provocări. Și provocarea cea mai mare pleacă, ei sunt blocați în operațional. Toate firmele din România, în procent de 70-80% și antreprenorii și soloprenerii, chiar și corporațiile mari, managerii, sunt blocați în partea operațională. Și atunci, provocarea pleacă de aici, de la percepția schimbării. Da? O spun foarte clar și foarte pronunțat, cu strig cumva, că să ieși din operațional, să lași omul, eu am perceput, să lași omul să greșească, că doar ieșind din operațional, business-ul va crește. Ține-ți partea ta de ce vrei să profesezi, manager, ok, du-te și învață partea de manager, că după 15 ani, când același lucru, nu mai poți să-l faci. Atunci delimitează-ți cine ce cum. Ești o echipă, susțin chestia asta, este o echipă, trebuie să funcționeze lucrurile ca și o echipă. Sunt multe de discutat. Provocarea cea mai mare pleacă de aici. Nu vreau să schimb mentalități. Eu sunt omul care vrei să începi să faci ceva și nu știi cum. Și atunci eu vin și te ajut pentru că degeaba vin să spun eu să bei apă plată și vrei să bei apă minerală. O să ducem multe teorii, da? Totul pleacă de la... Pentru că este o imagine. Șifonierul, honorul și business-ul. Am și o experiență trăită de vânzări de companii, de o experiență invers în partea cealaltă și am ajuns să pot să mă uit outside, adică fără să cunosc persoana, doar în business și în imaginea lui cum este expusă în media, în magazin, nu contează cum, și cunosc honorul, cum se manifestă. Atunci totul pleacă de aici. Ok? E o chestie pe care prima dată aici caut. Ok, pot să te ajut în mai multe feluri, implicându-mă mai mult sau implicându-mă mai puțin. O spun. Practic, tu ești omul din umbră al unei clinici. Da. Ai o echipă în spate sau deocamdată? Este și o echipă. Sunt câțiva oameni în firmă, dar este o echipă creată prin parteneri.
Am înțeles. Parteneri experți, fiecare pe segmentul lui. Dacă vorbim de branding, un om care face branding și o face de foarte mult timp. Dacă vorbim de social media, online, offline, ads-uri sau nu. Deci am om pe fiecare, pe Facebook și pe Instagram, de exemplu, n-am o persoană care le face pe toate. Am o persoană care face ads-uri și este specializat pe asta. Am o persoană care merge pe creștere organică. Ok? Deci fiecare foarte, foarte segmentat. Asigurați și training la personal? Asigurăm și training la personal, dar până acolo trebuie să-i asigurăm mentalitatea ownerului, pentru că mai avem de muncă până când medicul va conștientiza că există acolo ceva, pentru că este vorba de o vânzare, de o emoție pe care trebuie să o stăpânești și să conștientizeze că are nevoie să știe cum să vorbească, cum să vorbești, care sunt momentele. Practic nu iese total din operațional, din ce înțeleg, sau voi îl ajutați. Eu îl ajut. Dacă vrea să iasă din operațional, îl ajut să iasă din operațional. Dacă vrea să profeseze pe meseria lui, îl ajut să profeseze pe meseria lui și începem să optimizăm timpul în clinic, în funcție de ce își dorește onorul. Da? Pentru că degeaba vin să corelez eu ceva de care tu nu ai nevoie. Și totul pleacă de la etica ta, calitățile tale. Dacă tu ai o calitate de manager și poate nu ți-ai descoperit-o și eu încerc să-ți spun că, uite, prin lucrurile pe care tu le-ai făcut în spate, da? Ești mai bun aici sau îți place asta, nu există mai bun sau mai puțin bun. Este vorba că faci niște lucruri mai bine și niște lucruri mai puțin bune. Dar ai întâlnit medici, de exemplu, care au zis, ok, vreau să-mi deschid o clinică, dar chiar vreau să-mi deschid o clinică să fiu acolo sus, să nu profesez, practic. Dar doar prin prisma cunoștințelor care le am, că să știu eu ce trebuie să facă ceilalți, să lucreze cu alți medici, doar să fie cumva, să fie într-adevăr owner și atâta. Vine, verifică, să facă partea de top management. Am un client care vom începe, cred că în a doua parte, a treia parte, în octombrie, noiembrie anul viitor, construcția clinicii, găsirea de locații, tot procesul, și discuția a plecat în felul următor. Cunoscându-ne printr-un alt context, acțiunea ei ca și medic se întâmpla undeva, vroia să meargă cu respectivul să facă o locație și am zis, ok, dar de ce nu-ți faci clinica ta? Că ai o experiență, ai pacienți, ai tot ce îți trebuie, ai toate resursele respective să pot. Băi, aș vrea, dar n-am 300.000 de euro. Nu știu, este o chestie în piață, că dacă n-ai 300.000 de euro... E și sumă fixă. Da, e și sumă fixă. Dacă n-ai 300.000 de euro, nu poți să-ți faci clinică. Deci atât ai tu nevoie să-ți faci clinică. Dacă n-ai, nu-ți faci. Din punctul meu de vedere, pornești un business, da? Trebuie să le tapizezi. Nu e singur, adică dacă n-ai 300.000 de euro, ok, dar poate ai 50.000 cash. Mai poți să iei 100.000 de la bancă. După care mai trec 2-3 ani, mai faci următoarea etapă și vii cu un fond. Nu neapărat. Și cumva, nu că am schimbat mentalitatea, de a-mi arăta calea, uite că se poate și ai nevoie de 50.000 să echipăm clinica respectivă cu 3 scaune. Ok, nu avem radiologie. Da, depunem fonduri, că sunt fonduri acum, sau putem să luăm leasing. Hai să mai luăm și de la bancă 30.000, 40.000, să putem să zugrăvim. Ok, mergem pe chirie acum. Ok, cât poți să suporți chiria? Cât plătești acum? Știi? Și cumva am făcut un mini plan de ăsta și zic, bă, dar chiar e posibil. Da, și zic, uite, te costă 100.000. Brusc, și a zis, ok, ne apucăm. Păi, hai că ne apucăm. Deci deja cumva i-am dat de treabă și i-am dat o altă direcție și am zis, ok, dar mai place chestia asta? Bă, nu mai îmi place chestia asta. Vreau să fac partea asta de management. Da? Pentru că știu tot, am experiență, ok, și vreau să se întâmple acțiunea altfel. Ok, hai să te ajut în direcția asta. Ok. Ai deschis clinica, să zicem că eu m-am dus 2 pași mai departe. Perfect. Am deschis clinica. Marketing și promovare. Sincer, poate nu sunt în targetul meu de căutări, dar unde se promovează ei?
Unde îi ajuți? Unde îi sfătuiești să se ducă să... Totul pleacă tot de la un... Mă întorc înapoi. Tot de la owner. Da? De la imaginea și branding-ul tău. Pentru că el trebuie clădit pe tine. Degeaba vin eu să spun că trebuie să te filmezi cu camera și trebuie să faci asta. Nu poți. Ești blocat. Că nu poți. Și atunci trebuie și să spunem niște lucruri acolo. Atunci pleci de la valorile tale ca și owner sau ca și companie pe care vrei să le comunici în piață. Ce se întâmplă în secunda asta? Toată lumea vrea să facă Facebook și Instagram și este chestia și TikTok. asta. Și TikTok. TikTok-ul este de advertising, Instagram-ul este și el acolo, dar vânzările din social media, astea 3 pe care le-am spus, vin din Facebook. Există și LinkedIn-ul, dar acolo găsești partea de corporate, adică dacă vrei să faci abonamente și așa mai departe, și este o altfel de acțiune acolo pe care trebuie să o faci. Dar asta este doar o parte. Și toate pleacă de la partea asta de etica omului, transmise și ai nevoie de un plan de 12 luni, 24 de luni. Deci în timp să poți să comunici, nu instant. Dacă începi să faci reclamă în Facebook, ok, o faci organic, ai nevoie de timp. Dacă o faci pe ads-uri, acum că ți-ai deschis clinică și ai nevoie de pacienți, trebuie să ai o persoană antrenată la telefon care să-ți răspundă într-un fel, pentru că vânzarea din Facebook se manifestă într-un fel, da? Pentru că tendința este doar de 10-15% de a cumpăra. Atunci, conversia pe care tu trebuie să o faci și speech-ul și felul în care vorbești se întâmplă într-un fel. În Google se întâmplă altfel. De ce? Pentru că intenția de cumpărare, când vrei să cumperi ceva, te duci în Google. Trebuie să le faci pe toate. Deci trebuie să-ți aloci buget pentru toate. Pe minim 6-12 luni. Și prima dată pleacă de la un plan, ce sfătuiesc eu, da? Facem un plan, îl agrem pe ceea ce poți să faci, pe limitele tale și să înțelegi. Pentru că tu dacă nu înțelegi, n-ai cum să mă controlezi pe mine sau agenția respectivă, chit că faci cu mine sau cu oricine, n-ai cum să controlezi agenția dacă tu nu știi. Dacă tu ai un plan, ei poate să facă un plan pe care nu ți este bun. Și atunci, și din punctul ăsta de vedere, tot ceea ce vorbesc este pe termen lung. Pe termen scurt... E clar că pe termen scurt, mai ales reclamele, nu funcționează. Dar ai avut clienți care au fost hotărâți la început și pe parcurs și au pierdut din intenție. Sau să zică, nu se întâmplă, ce facem, lasă-mă că nu mai... Sunt și se întâmplă astfel de situații, dar de asta trebuie să fie spuse foarte bine și insist foarte mult pe etica ta ca și personalitate. Pentru că de acolo pleacă foarte multe și este o proiecție. Și evident, nu mi-a spus, vina întotdeauna este altcineva, nu sunt eu, da? Alte lucruri acolo, alți factori. Și am evidențiat de ce nu se întâmplă, cum ar trebui să se întâmple. Sunt omul care mă implic și am sunat eu sau am făcut lucruri eu personal ca să văd exact dacă să corelăm, ce putem să corelăm, să putem să corectăm. Pentru că îmi doresc succesul clientului meu. Adică nu-mi doresc un client pentru 2 luni. Da? Îmi doresc un client pe o perioadă lungă, să mai fac încă o clinică, să dezvolt un lanț. Și dezvolt servicii în cadrul acelei clinici. Da, deci gândesc pe termen lung și aici se va face diferența și vin și cu soluția aplicabilă. Adică spun, ok, trebuie să faci marketing, uite, să spun cum să faci marketing, mișto și tot să opresc aici. Eu vin cu soluții și zic, uite, asta care ți-am spus-o, hai să o aplicăm. Cu un om care are experiență și expertiză în domeniul de stoma și pe ceea ce avem nevoie. Și, de fapt, asta înseamnă plusul de valoare în punctul meu de vedere. Provocarea cea mai mare la tine este să convingi omul ăla așa? Că trebuie să stea, că are nevoie de tine cel puțin cu tocul deschide 3 ani minim. Din punctul meu de vedere, provocările nu o să ți se termine niciodată. Ce mă interesează este ca omul din fața mea să înțeleagă mecanismele prin care el să-și poată corecta singur și să-și aleagă. Da? Vreau să accelerez acum business-ul, uite, trebuie să pun asta și primesc asta.
Ok? E un transfer de încredere major acolo care trebuie să se întâmple. Da, repet, mă duc către clienții care vor să facă schimbarea. Da? Nu o să spun eu să facem un business tapizat dacă tu nu zici, bă, n-am 300.000, nu fac clinică. Ok. Înseamnă că nu este pentru tine ceea ce oferi. Și pentru că amândoi suntem membri BIS Club, Așa. provocarea este să tragi un card de aici. De aici o să trag eu mai târziu. Ok. E dreptul meu. Aici este, tragi un card și răspunde, te rog, la întrebare. Care este greșeala din care ai învățat cel mai mult? Mișto întrebare. Din punctul meu de vedere, este bine să greșim cât mai mult, așa poți corecta și așa poți învăța. Bine, depinde și contextul, depinde și de greșeală, mă rog. Într-adevăr, din greșeli înveți cel mai și îți rămâne și în minte. Da. Adică... Dar hai să spun un lucru pe care mi-l tot transmit, băi, era bine să nu îl faci, este că m-am încrezut prea mult în oameni. Și în oameni care nu au o calitate destul de mare. Și din asta m-am învățat să fiu mai selectiv cu oamenii care sunt aproape de mine. Tendința mea este de a ajuta și ajutam foarte multă lume. Neapărat în medicină. În general. Și acum sunt destul de selectiv, adică doar oamenii care au valoarea mea, da, îi apropii de mine. Foarte tare. Deci, practic, greșeala a fost că ai avut încredere prea mare în cine nu trebuie. Da. Ok, cred că să ni s-a întâmplat. Știi cum e? Pe acolo, da. Nu te frigi, nu te doare. Cum vezi evoluția acestei industrii? Nu neapărat medical, că dacă vorbim de domeniul ăsta, e prea mare, nu avem timp, 3 luni. Domeniul ăsta, stomatologie, cum avansează și eu nu știu cum funcționează neapărat. E ca la farmacie, adică un medic stomatolog, în funcție de numărul de locuitori dintr-un oraș. Sunt prea mulți, sunt prea puțini. Hai să-ți dau o evaluare și să-ți răspund și la ea. Okay. În industria a înregistrat 1 miliard de euro și am constatat că cei din... am și postat și sunt foarte prezent în social media, în Facebook, acolo sunt foarte prezent. Sunt și acolo, dar aici sunt discuții. Nu știe, foarte puține persoane știau această informație. Ok? Sunt 27.000 de medici într-un business de 1 miliard de euro și nu știi că s-a înregistrat 1 miliard de euro. Ok. Deci în 2022, 2023 acum se închide, preconizez undeva o creștere de 15%. Okay. O spun și cu tărie că mai este și Black. Ok. Bun. La nivel național? Da. 5.600 în București. Da. Și 8.975 de SRL-uri și mai sunt PFI-uri, II-uri, de-ăștia mici, nu știu, undeva la vreo 1.500. 11.000 de identități. Ok? Cam asta este industria. Multe voci spun că va scade. Ok, dar orice scădere va avea o creștere. Ce simt eu? A început procesul de corporatizare. Eu am experiență destul de mare în partea asta de corporații. Am trăit și 3 vânzări de companii. Am fost în boruri, în tranzacțiile de vânzare. Acum a avut loc clinicile Leahu, au fost absorbit sau s-a vândut, cum vrei să o interpretăm, de Regina Maria. Okay. Dar este doar un pilon ceea ce se întâmplă acum. De ce? Pentru că clinicile Leahu au fost cumpărat ca Regina Maria să poată să vândă. Pentru că îi lipsea stomatologia. Din punctul meu de vedere, începe corporatizarea și se simte. Mai sunt deja alte lanțuri care încep să apară. Dar sunt ăștia mici care au un scaun, care sunt ei. Sunt mici. Dacă ei nu vor conștientiza că trebuie să ai un website, trebuie să comunici cu pacienții tăi acum. Pentru că clicul în Google, dacă eu sau tu te joci și ți apare o reclamă, este 50 de lei. În Google, 50 de lei acum. Deci este peste 3 ani. Va fi aproape greu pentru cel care nu și-a făcut. Deci cel mic
supraviețuiește. Dar încet, încet, deja cel mic închide și zice, bă, nu mai pot și mă duc să lucrez la lanț. În loc să lucrez pe procent, da? Majoritatea medicilor lucrează pe procent, ca să completezi și întrebarea ta, pe procente 30, 50, 70, fiecare cum negociază acolo. Deci medicii nu sunt angajați, sunt antreprenori toți, din punctul meu de vedere, că în secunda când ți-ai deschis un SRL, scopul SRL-ului este să producă profit. Deci, așa, nu vreau să intru acolo. Deci, ai un scop clar să faci profit. Tu, dacă așa consideri doar tu, sau cu echipă. Și lucrând pe procent, el se duce de aici din cabinetul lui și acceptă procent mai mic în corporații. Logic, în corporații, în lanțuri. Și a început un proces, durează. Acum depinde cât de rapid. Mai sunt și alte corporații care vor să intre în România, da? Care sunt prezenți în UK, în Franța, în Spania, în Germania și automat vor veni și ei. Din punctul meu de vedere, a început cumva din spate, acum se accelerează puțin procesul, chiar dacă vor fi niște chestii la toamnă, alegeri, nebunii, nu știu, da? Dar din punctul meu de vedere, industria va crește. Am înțeles, aici există și aici posibilitatea ca mai mulți medici să se asocieze, să facă împreună. Există. Soluția ca să poți să stope, nu o să poți să oprești corporatizarea, o să poți să stopezi timpul. Și singura soluție este să existe o asociație, dar degeaba te asociezi tu ca medic să lupți împotriva la ce? Pentru că totul pleacă de la pacient. Deci, medicii și asociația ar trebui să meargă către educarea pacienturii, da? Și să o aducă către cabinete și clinici mici. Este tranzitul acum că de la parter de bloc se duc în clinici, unde trebuie să găsești de toate. Tu, când te duci la cumpărături, vrei să găsești tot acolo, da? Eu am o chestie și spun, vrei să găsești și mâncarea în frigider și făcută, ok? Da. Și se întâmplă că te duci și o iei gata gătită. Ai văzut? Asta vrem noi ca și pacienți când ne ducem la clinică. Și atunci, chiar dacă te duci și vii din recomandare, procentul va scade, recomandarea va scade, se întâmplă și niște lucruri acolo. Și nu mai ai pacienți pentru că nu faci anumite lucruri și ți se mută către clinică. După ce se va face tranzitul ăsta, adică în București se întâmplă, au început să întâmple și în orașele mari, da? Clinică, să ai radiologie, endo, absolut tot ce poți să-i oferi pacientului, se vor duce către spitale. Și aici se va accentua partea de corporatizare. Statul nu o să poată să vină, o să compenseze banii către privat și să facă din punctul meu de vedere asta. Inteligența artificială se aplică? Păi cu toții suntem inteligenți artificiale. Este una din meseriile despre care mulți spun că vor dispărea. Eu folosesc tool-uri și lucruri din inteligența artificială, ChatGPT-ul, este un prieten drag. Am făcut un test. Era o dispută pe Facebook și l-am întrebat pe ChatGPT ce se va întâmpla, e și publicat, ce se va întâmpla cu stomatologia în România în următorii 5 ani. Și a spus, digitalizare, se vor întâmpla lucruri. Deci poți să-l întrebi și tu și îți va răspunde. Din 80% din ceea ce am văzut eu, el a validat. Am mers mai departe și cineva a mai băgat bățul așa prin gard și a zis, da, întreabă-l de corupție, de chestii, învățământ și așa. Am pus, nu mai țin minte cum este întrebarea, dar am pus și întrebarea respectivă și a răspuns exact cum este realitatea. Și l-am întrebat, tu, ChatGPT, știind astea, ce faci în continuare? Ce ai de gând să faci? Și el a spus, eu sunt de inteligență artificială, nu pot singur. Adică ți-a dat și soluția. Dar tu cu el puteți să formați o echipă extraordinar de bună încât să oprești corporatizarea, să formezi asociații. El te ajută. Deci îți dă direcțiile, dar are nevoie de cineva care să execute. Există la nivel mondial, nu știu, de exemplu, am văzut acum câteva zile un reportaj în care, sincer, nu știu în ce țară, că nu m-a interesat neapărat, intrai într-o pizzerie, plăteai ca la automatele de cafea, băgai bani, apăsai pizza margherita și era un robot care te făcea, ți-o învârtea, o cucea, o scotea, ți-o dădea, plecai lejer.
există undeva în lume o clinică de stomatologică în care să te așezi pe și spui, mă doare dintele de sus. Este o dispută cu telemedicina asta. Am văzut la Chiol anul trecut, 2023, anul trecut. Există, da. Un robot. Deci există. L-am văzut. Acum nu știu practica pe care o face. Aici este și va fi provocarea, pentru că tehnologia apare, dar este vorba de a învăța să gestionezi, să fii prieten. Cred că și tu înveți de la ea și ea învață de la tine. Adică eu așa o văd. Că tu trebuie să... Ok, cineva a creat-o, dar cineva trebuie să o gestioneze, dar ai nevoie și invers, și el să înțeleagă și tu capacitățile și invers, nu știu. E un parteneriat, cred că pe termen lung, așa pot să-l definesc eu. Da, cred că totuși stomatologia o să mai aștepte până să apară roboții care să-i facă pe medicii stomatologi să-și se sperie că ar putea să nu mai Ce pot să spun? Că în următorii 5 ani deja au apărut ședințe și lucruri de telemedicină. Să nu înțelegem că îl tratezi pe ăla prin telefon. Nu. Dar ca să nu mai vină la cabinet să-i spui, uite că trebuie, îl ai online, domnule, ce ai, poate să trimite o radiografie, o scanare, ce documente are el care poate să le facă și primește un consult în mod normal, un diagnostic. Se întâmplă asta, procent destul de mic, dar se va accentua în următorii 5 ani cel puțin asta. De operații, de roboți, nu cred. Dar asta se va accentua și există pacienți care doresc astfel de lucruri. Super. Și acum, pentru că a venit rândul meu. Asta mă întrebam, dacă tragi și tu. Rândul meu acum. A trebuit să le amestec? Eu le amestec așa, ca să fie suspansul mai mare. Ok. Care este cea mai mare realizare a echipei tale? Că am creat o vânzare la care nu mă așteptam. Poți să zici suma? Este vorba de, nu știu, 12.000 de euro. Dar a fost surprinzător că nu așteptam vânzarea atunci. Și ne-am dat seama, Și a fost un efort de echipă. Da. O echipă, marketing, branding, o echipă destul de pentru un eveniment. Și s-a creat ceva acolo și n-am fost pregătiți. Adică nu ne-am așteptat. Gândul nostru a fost să organizăm aia. Scop. Nu ne-am gândit și mai departe. Știi? Tu organizezi evenimente, am impresia, sau Și faci organizezi ceva de genul ăsta, de educare, de informare, de... Povestește-ne puțin. Am startat pentru că este nevoie de foarte multă conștientizare antreprenorială și am startat în mai multe direcții. Odată eu merg în social media și postând, da, cum faci. A doua oară prin cursuri. Adică toate cursurile în Stoma sunt pentru a învăța cum să faci profesia. Ok. Eu vin ca și un plus valoare la cursurile respective, ca și speaker, 20-30 de minute, să vorbesc despre ceea ce am întâlnit eu în piață și ceea ce se întâmplă, tendințele pieței acum, provocări și ce ai de făcut. Pentru că în 30 de minute nu poți să stârnești decât niște lucruri să le... Exact, da? Să conștientizezi. Și atunci merg și unde se întâmplă acțiuni. Bine, cei care înțeleg și dau plus valoare cursurile respectiv. Pentru că din punctul meu de vedere, dacă mergi să înveți profesia ta și mai vine cineva să spune, uite cum ar trebui să faci și uite și soluții, e un plus de valoare. În fine, cine înțelege, ok, și sunt ca speaker și merg prin țară pe la cursuri, și am creat și am început să creez și cursuri, evenimente de business antreprenorial pentru stomatologie. Okay, super. Subiectele sunt 3. Astea sunt și provocările în business și vor sta. Doar speakerii se vor schimba și vor vorbi din perspectiva lor. Ăsta este conceptul. Mai exact. Pacient, timp, operațional. Pentru că startezi, ai nevoie de pacienți, vrei mai mulți pacienți, n-ai timp, după n-ai timp, ești în operațional. Ok? Și vorbim, de fiecare dată schimb, eu sunt moderatorul și vorbesc de anumite lucruri
și am invitat speakeri, ba din branding, ba din marketing, ba avocat, ba GDPR, ba om de vânzări. Deci abordăm efectiv tot business-ul. Și am startat și asta. Cumva, prin toate segmentele, să grăbim procesul de conștientizare din punctul meu de vedere. Te așteptăm și la Constanța. Dacă ar fi acum să te adresezi unei săli în care sunt proaspăt absolvenți de stomatologie, ce le spune? Un singur cuvânt, branding personal. Super. Îți mulțumesc că ai acceptat și că ai fost parte mulțumesc din acest că m-ați primit și mi-au plăcut provocările astea pe care le-am primit aici. Super. Dragilor, vă mulțumesc și vă aștept la următorul episod al podcastului Antreprenori în Dialog. Mulțumim lui Cezar și lui Decebal, care se învârte prin spatele camerelor și ne ajută Mulțumim, ca și Decebal. sunetul și imaginea să fie așa cum trebuie să fie, astfel încât informațiile să ajungă la voi într-o calitate superioară. Mulțumesc frumos!